Bună ziua! Astăzi vreau să vă prezint transpaleta cu ridicare electrică și deplasare electrică față-spate. Aceasta are roțile metalice acoperite cu poliuretan de rulare. Are stație de încărcare încorporată, are heblu contact general încorporat, are ampermetru de nivel baterie și are și horometru și contact antivol. Deplasarea este foarte ușoară, față-spate. Ridicarea, asemenea. Așa. Are și claxon de avertizare. Așa. Frâna este pe sistem electromagnetic. Se livrează cu factură și garanție, 1 an de zile. Timpul de exploatare între cicluri de încărcare este de 6 ore. Mulțumesc!